Bună, dragilor! Marea Neagră vă salută! A, uitați în zare! E verde albăstruie, apoi este maronie și jos aici este chiar neagră de tot. Nu m-aș scălda aici. Nici iarna, nici vara. Suntem pe plaja de la Mamaia. De după amiază. Bate puțin vântul. Plaja este pustie. Sau aproape pustie. Aici colo îndrăgostiți sau oameni trecuți de prima tinerețe, de mână, pe nisip, urmele pașilor milioanelor de turiști care au trecut pe aici, cu gândurile lor, cu iubirile lor, cu necazurile lor. S-au lăsat pașii pe nisipul de la Pontus Euxin. Era o poezie odată, cred că parcă am scris-o chiar eu, care spunea: pași pe nisip, amintiri de scoici și meduze, sălcii uitate prin alt anotimp, vânt mușcat printre buze, pași pe nisip, pescăruși alungați de furtună, pașii ei și ai mei, pe o plajă bătută de brumă. An nou fericit și să ne dea Dumnezeu zile câte scoi sunt pe țărmul acestei mări. Cu drag, al vostru prieten. Bai, mâine ne întoarcem acasă, la Brașov. Plecăm cu tristețe, dar și cu bucuria că ne vom reîntâlni. Servus, dragilor!